Alexandra dansează TikTok, mai și nu băgați în seama. Zici te salut măcar. Ce mă? Zici te salut măcar. Bună, noi ne jucăm asta, stați un pic să dau sonorul pe mucă, mă enervează rău sonorul. Doar așa, bun. Deci am dat și sonorul. Sincer, eu dintre ăștia m-aș face asta sau asta. Dar mai bine e asta. Nu! Mamă, e bine că ce-am ales pentru că asta. Bă, m-a pus jos. Bun. Hai să ne facem super. Deci, hai să ne facem. Vedeți. Bun, hai să plecăm. Bă, ce se întâmplă? Uite să de sus sărim. Bă, spawn point. Păcat că n-ai vrut să apar pe YouTube. Bun, și aici ne vom transforma. Bun. Deci să nu găsim fluture negru, că dacă găsim fluture negru e jale. Aoleu, am găsit fluture negru. Pe bine, chiar am găsit fluture negru. Nu uitați ce se întâmplă. Da, după cum știți, asta s-a întâmplat. Care este super mega enervant. Ok, am murit. Asta e ciudat. Ce de mine. Ce te joci? Din Oceanul Pacific a ieșit un pește mic și pe coada lui scria: ieși afară, dumneata. A ieșit Chloe. Cum te chema? Din Oceanul Pacific a ieșit un pește mic și pe coada lui scria: ieși afară, dumneata. Tu ești. Bun. Te arăți? Una să transformăm pe aici și ea. Eu atât și pe asta mică. Doamne. Mama, e vrătă cu spume. Deci, uitați-ne și pe noi sunt cute. 3, 2, 1, transformarea! Bun, deci m-am mers aici. Bară spawn point! Bum! Bum! Uh-oh! Și acum. Deci noi vrem să notăm cât de se poate. Aoleu, nu mai avem putere. Deci ne-am transformat la loc. Bine. Aoleu, cum scăpăm de aici?